Bună seara, dragilor, și bine v-am găsit la un nou vlog de Andoaselea total serios și lipsit de sens. Astăzi vom avea de-a face cu un personaj total nou, ceva nemai auzit și fantastic. Suntem într-o zonă pitorească, după cum puteți observa. Suntem îmbrățișați de natură, suntem chiar în sufletul naturii. Și vom face o vizită la cea mai mare baltă sălbatică de pescuit sportiv din Europa. Da, ați auzit bine, cea mai mare baltă. Vă rog să mă urmați, ne vom întâlni și cu noul nostru prieten și vom afla câteva lucruri interesante despre pescuit, dar mai ales noul mod de pescuit al dânsului. Urmați-mă! Nu vă supărați, domnul Pompiliu. Emil, Ionuț mă numesc. Bună ziua, domnul Ionuț. Vă salut! Cu dumneavoastră am vorbit. Eu sunt. Dar de ce țipați? Așa vorbesc eu, că așa vorbesc eu și la pește nu s-aude bine. Am înțeles. Spuneți-ne, vă rog frumos, câteva cuvinte despre acest loc de vis. Stai un pic! Uite, te-am prins! Domnul Da, nu revin. are fir. Nu... Este pescuitul Wi-Fi. Da, păi asta voiam să vă întreb. Spuneți-ne câteva cuvinte despre acest nou tip de pescuit, pescuitul Wi-Fi. Pescuitul Wi-Fi este un pescuit destul de celebru. Mai întâi să mă prezint. Eu sunt Ionuț Pescarul. În această seară am ieșit la o rundă de pescuit, oarecum relaxantă. Eu am o undiță Wi-Fi cu care prind pești Wi-Fi și pescuitul se numește pescuitul Wi-Fi. Eu personal am fost la o academie de pescuit, am fost în tabăra pescuitului. Spuneți-ne și unde s-a organizat această tabără a pescuitului. Orșova. Foarte Orașul frumos. Orșova. Unde, de asemenea, eu am fost și tenismen. Am jucat pentru Orșova tenismenul. Și puteți să ne arătați câteva mișcări de tenis? Aș putea, tenismen? Aș putea, sincer. Dar de ce faceți Aș așa? putea, așa fac eu. Așa mai fac eu. Haideți să vă arăt. Stați un pic. Nu s-a părut. A fost o alarmă falsă. Și ai spus că vreți să vă arăt mișcări de tenis. Da, dacă Să se înțeleg. poate. În primul rând, șapca de tenis. Pentru că tenisul nu se joacă așa oricum. Cum sunt aceasta de pescuit Wi-Fi. Deci, eu sunt jucătorul de tenis. Cum spuneau, eu sunt jucătorul de tenis. Dumnealui este adversarul. Treci acolo, vă rog, te rog frumos. Aceasta este paleta, da? O mișcare de tenis. Domne, nu știu Simona Halep. că voi jucați tenis. Haideți mai aproape, vă rog frumos. Tenis atât de Bine, Rudă, tot am de agresiv, da, exact. La asta mă refeream și eu. Și spuneți-ne, între pescuitul Wi-Fi și tenisul agresiv, pe care din cele două le În preferați? timpul liber pescuitul Wi-Fi, în zi cu zi joc tenis. Am înțeles. Tenis Wi-Fi. Tenis Wi-Fi, Nu, tenis normal. Pescuitul e Wi-Fi. dar există și tenisul N-am Wi-Fi. auzit până acum. Eu la Academie A, n-am este făcut ceva așa neauzit, așa, Michael Jackson. E Am ceva înțeles. mentolat. Da, am înțeles. Păi, vă mulțumesc foarte mult că Plăcere, pe vă aici mulțumesc. se uită. Da. Da, Să uită pe aici privești și pe aici vezi. Am înțeles. Și să nu se confunde cu pe aici privești, pe aici vezi. Pe aici n-ai cum pe unde vezi să și privești. Am înțeles.
Vă mulțumesc foarte Dați un mult. pic, da, luați asta. Vă mulțumesc foarte Da, mult că mi-ați acordat câteva minute din timpul. Mai aveam, dumneavoastră. dar uite, am prins un crap. Da, așteptăm să-l vedem și noi. Să vedem captura. Dumnealui a fost domnul Pompiliu. Eu Băi, Eu vă salut de aici și eu tot de aici vă salut. da, și ne vom regăsi într-un nou reportaj într-o locație total wow. Total Abia nevăzută. aștept să vă văd fețele. Wow!